Astăzi vom reacționa la cele mai creepy întâmplări din noaptea de Halloween. Da, băi și fete, știu că nu este Halloween, nu știu că abia am intrat în toamnă, însă mie mi-a fost dor de niște povești de genul. Vă dați seama că pentru Halloween am pregătit pentru voi niște episoade speciale, însă haideți să ne aducem aminte de această perioadă a anului în care toată lumea trebuie să fie speriată. Este un fel de lege nescrisă, ca să spunem așa. Toată lumea trebuie să fie speriată de Halloween. Și tocmai de ce chiar dacă nu este Halloween, da, o să fiți speriați și astăzi, pentru că vom reacționa la 4 cele mai horror întâmplări de la Mr. Nightmare, întâmplări 100% reale din noaptea de Halloween. Ideea este următoarea, băieți și fete. Ideea este că vom reacționa la 2 videoclipul ăsta și la 2 episodul următor. Așa că apăsați butonul de like dacă o să vă placă clipul și dacă mai vreți să facem episoade de genul. Sunt 100% reale. Let's go, băieți și fete. Ok, am foarte mari emoții, bravo. Story 1. Știți cum începe el întotdeauna, Mr. Nightmare întotdeauna, băieți și fete, cum îi zice, ne ține cu sufletul la gură. Ok, nu-mi place. Nu-mi place cum a început. And I went to a local county haunted house attraction. It was by the edge of town. It opened every October of every year. Oh, ok, băi, vede, ok, nu știu cât de horror poate să fie această poveste, pentru că inițial au zis că el cu prietenii lui s-au dus într-o casă bântuită. Nu știu ce casă bântuită, pentru că e o casă bântuită, gen, e o atracție turistică, știi? Adică sunt oameni acolo, probabil e o casă de-aia, știi, în care te duci și te sperie ăla, dar te sperie că e un actor care e plătit acolo. Și că se deschide în fiecare octombrie, probabil cu ocazia Halloween-ului. It sat right by the woods appropriately. Este fix lângă pădure. Păi da, frățioare, unde să-l facă? Lângă grădiniță. 3 attractions. The main haunted house, a corn maze, and a haunted trail through the woods. Ok, și avea 3 chestii, 3 atracții turistice. Ori casa care este bântuită, ori ceva labirint foarte, foarte ciudat, ori să te plimbi cu ceva trenuleți prin pădure. I guess I'll name my friends now. Rod, James, and Bud. That's not his real name, that's just his nickname. Ok. Bun, și acum i-a dat numele la prietenii lui, Rod, James and Bud. Haunted house, which was decently high quality and had a few good scares. Then we made our way to the corn maze. It started out kind of slow. Bun, și prima dată s-a dus la corn maze. S-a dus la acest labirint de unde era zona cu porumb, de aici zice corn maze. Și na, ci că s-au dus aici. Uitați-vă la acest labirint. Aici gen te sperie neapărat. Just a lot of turns through the corn you'd have to make. But then the scary antics began. Ok. A guy dressed as a freaky scarecrow man emerged from the corn and screamed. Bun, aici am așteptat la chestia asta. Deci faceți într-un fel, acest labirint este în lanul de porumb. Știți ce zic? Și fiind de lanul de porumb, este sperietoare aia. Era un băiat care era sperietoare. Wow, cine s-ar fi așteptat? Causing us to scream as well. Ce că a început să țipe la noi, ne-am speriat. He started to chase after us and și după a început să fugă după noi. I was in the back, of course. And the scarecrow was right behind me. Ce că eu eram în spate și acel băiat era fix în spatele meu. Even knowing it's just a paid actor, you have this innate fear. Da, exact, și zice și asta, chiar dacă știi că e un actor plătit, e un om care lucrează acolo, asta trebuie să facă, tot te simți ciudat. Chasing after you, where you just feel like you have to run away. Corect. Somehow, through the thrill of running away through the corn, I lost all of my friends. Și și-a pierdut o mamă, cred că fraierul ăsta, frate, cred că s-a pierdut în lanul de porumb. Like all of us ran in different directions. I lost the scarecrow man though, and got back to the trail between the crops. This is where the nightmare began. Bun, și după s-a întors nu știu unde și aici a început coșmarul. I called and yelled and screamed for my friends. A început să țipe după prietenii lui, că toți s-au dus în alte direcții, băi și fete. I made wrong turn after wrong turn. They never called back. Mamă, și ăștia și că fraților niciodată prietenii lui nu i-au zis înapoi. Mamă, unde a ajuns ăsta, băi? Bun, ai greșit lanul de porumb. In fact, it seemed there were no other visitors in sight. I had to finish the maze by myself. What choice did I have? Și că nici n-am mai dat de alte persoane, nu numai de prietenii lui, nu mai existau alte persoane în acel labirint. I walked and walked for what felt like 20 minutes. 20 de minute s-a plimbat pe aici. I slowed my pace and kind of tiptoed past the noise, but it was pointless. Mamă, deci auzea pe cineva în spatele lui. Efect că era o altă persoană care voia să facă labirintul și poate să se crede interesantă și vrea să-l sperie. Mamă, și că l-a bucat cineva așa aici. I actually cried out in pain and yelled, "Stop, you're hurting me." Și am țipat, stop, mă rănești. I was actually in shock how hard this paid actor was squeezing my wrist. Și că, ok, băi, și fete, cred că mi-am dat seama despre ce vorba. Cred că, deci eu n-am văzut înainte povestea, deci să nu ziceți că am văzut înainte, dar eu tare am impresia că ăsta tot pune accent pe chestia asta, că era un actor plătit. Și că lui nu-i venea să credă cum actorul ăla plătit chiar îl strângea atât de tare aici. Eu cred că nu e niciun actor plătit, cred că o să afle la final că de fapt nu există nicio sperietoare cu actor plătit. Cred că omul ăla acolo e un psihopat.
Then he tried pulling me into the crops. Mamă, și că după a încercat să-l scoată din alea labirintului și să-l bage în ăsta, în lanul de porumb. I didn't see who it was. Nu știam cine e. His hand and arm, covered by a black coat sleeve and black glove. Și că era cineva îmbrăcat într-o jachetă neagră, nu știa exact cine e. I yanked myself out from the grip and backed away as the actor came out from the crops into the path. He was wearing a heavy winter coat, black jeans. Ok, și după ăla a ieșit de acolo, ci că actorul plătit. Dar vă zic că nu e actorul plătit, băi și fete. Vă zic că asta e ideea creepy la povestea asta, că nu există de fapt niciun actor plătit, are am impresia. În fine, hai să vedem care-i treaba. A ieșit în mijloc și ci că era îmbrăcat în negru și cizme negre, niște de-astea negre, totul negru. Black face mask. Și avea și o mască neagră. I didn't know what the costume was supposed to be. Nu înțelegeam care e treaba cu costumul ăsta, ce vrea să imite. I literally yelled, "Go fuck yourself, you actually hurt me." Și l-a înjurat și a zis că, băi, tu chiar gen, vorbind serios, chiar m-a durut ce mi-ai făcut. He started running at me, and naturally I turned and ran as fast as I could through the corn to lose him. Și că a început să fugă după el și ăsta a fugit, na. I yelled back, "I'm reporting you," and I quickly lost him. Ok, mamă, ăsta s-a supărat și a țipat că, bă, vezi că te raportezi, adică îți fac reclamații, că chiar ești terminat, adică chiar m-ai lovit. Și după l-a pierdut. After 5 minutes of running straight through the corn as opposed to following the maze of trails, I came to the edge of the maze and went to find an employee. Ok, bun, și după ce că el a reușit, după 5 minute de alergat, să ajungă înapoi acolo, la începutul labirintului și se ducea să caute un angajat ca să-l reclame pe băiatul ăla. Dar băiatul ăla nu lucra aici, ascultați-vă aici. I reported the actor to the employee, saying he used way too much force to the point that my wrist actually hurt. The employee said he wasn't sure who was wearing the specific costume I described. V-am spus, băi și fete. Ok, nu e chiar cum am zis eu, că i-am zis că sperietoarea nu era. Băiatul ăsta nu era lucrat acolo, ăla îmbrăcat în negru, cu chestie neagră pe el, cu o mască neagră. That he'd look into it. Dar ci că el nu știe care-i treaba, a zis angajatul, dar o să se intereseze. I thanked him and then I looked at my phone. I-am mulțumit și m-am uitat la telefonul I meu. had a missed call from James. Și avea un apel ratat de la James. Called him back to ask where the three of them were. He said they tried finding me, then they gave up and went to the haunted trail in the woods. I said, Ok, deci că ceilalți 3 băieți au încercat să-l găsească, dar nu au putut. Și s-au dus undeva s-au dus la chestia aia, trenulețul prin pădure. meet them and hung up. I walked over to the start of the trail, where they had the Halloween ambiance blasting through a bunch of speakers placed throughout. I stepped into the woods, feeling like I was the only one around besides my friends. Uite, și s-a dus aici, iară, fraților, în pădure. Și aici că erau și prietenii lui. I tried playing catch up to my friends, when I stopped in my tracks after spotting him again. Și iară l-a văzut pe ăla îmbrăcat în negru, Blocking the path. care bloca calea. It was the guy in the coat and black mask. Era băiatul ăla îmbrăcat în negru. Didn't even give me time to react or say something. Right away, he started legit charging full speed at me. Iar a început să alege după And mine. ran into the woods, expecting to lose him easier. This time I called back, "I'm calling the police." I wasn't actually, but I thought that might get this guy to just leave me alone. Mamă, deci ăsta, bă, fraților, ăsta s-a panicat tot, a zis că țipa, bă, chem poliția, nu știu ce. Îți dai seama că nu chema poliția, dar... I ran deeper into the woods until I didn't hear him chasing me anymore. Then I sat down on the root of a tree to catch my breath. Ăla a pierdut la un Time moment to dat. think. And one of my thoughts was, did that guy really follow me from the corn maze to here? Then I heard footsteps approaching. Mamă, deși că ăsta face s-a oprit undeva și se gândea, bă, da, stai puțin, ăsta chiar mă urmărește omul ăsta și după a auzit pași, adică l-a venit. And of course, at that exact moment, my iPhone started ringing. Mamă, și i-a sunat telefonul, i-a sunat iPhone-ul. I silenced my phone, but now the footsteps had stopped. Dar s-a oprit pașii. I pushed myself up off the root quietly and leaned to the side to get a view past the tree. It looked clear. Mamă, și s-a ridicat și s-a uitat acolo pe lângă copac și, na, părea tot ok. I started to run back towards the path of the attraction and immediately spotted him to my right. Și l-a văzut iară pe ăla. I said to myself, fuck it. I stopped and told him I'm suing the place because of him. Ok, ăla s-a oprit, bă, dar asta chiar nu știe să te distreze, băiatul ăsta chiar să supăra pe bune, bă, dacă era un actor plătit, îi zici că, bă, dau locul judecată, că mă enervezi, ești de simțit. But he didn't stop running at me. Dar ce că tot fugea la mine, bă, fratele ăla nu e un actor plătit.
He got to me and pushed me to the floor. I didn't expect it. I was once again in shock. Și că era în șoc, nu? Deci l-a prins față și l-a pus la pământ. Era, bă, ești nebun, bă, ești un actor plătit, trebuie să mă speri, nu trebuie să mă bați. I got back up as fast as I could before he could get on top of me and booked it. He chased me, but when I got back to the path towards the entrance of the attraction, he stopped and turned around. Ok, ideea e că ăsta a fugit înapoi și când a ajuns acolo, în locul ăla unde era toată lumea, ăsta s-a oprit și s-a dus înapoi în pădure. I went straight to the little front office shack and asked for a manager. Și că s-a dus rapid la birou și a zis, bă, dă-ne un manager. Some older guy greeted me, and I told him about the guy who was chasing me and attacking me. Și că a dat de ceva bătrân și a zis despre persoana asta care i-a făcut experiența oribilă. Și ăsta o să-i zică că, bă, vezi că ăla nu era angajat la noi. The man said they didn't have any actors wearing that specific attire. V-am zis, fraților, n-au niciun actor care să poarte așa ceva, la nu era un actor. He called the police. A sunat la poliție. I got my friends to meet me where I was. I stayed to describe the happening to the police when they showed up. I didn't have any marks to show them, but they still took a report and the place was closed for the night. We all went home after that. Toți s-au dus acasă, au făcut niște chestii, bă, ce ciudat. Mamă, băișete. Ok, asta chiar a fost o poveste interesantă, dar mi-am dat seama din prima care-i treaba. Hai să vedem a doua poveste. Sunt curios care o să fie mai creepy, prima sau a doua. Story 2, let's go, baby. Let's go. The year I turned 13, my friend invited me and two other friends. Ok, bun, deci băiatul ăsta povestește despre vremea când avea 13 ani și că l-a invitat prietenul lui și un prieten de-al lui l-a invitat pe el și pe doi alți prieteni să stea la casa lui în noaptea de Halloween. Ok. He had a fairly large house outside of Avea o casă destul de mare. We decided it would be cool to go now to get sweets for a movie. Ok, și voiau să se ducă la nedați ori nedați, la colindat. Pentru că voiau să facă rost de dulciuri ca după să se uite la film și să mănânce dulciurile pe care le-au făcut la colindat. So, fast forward. We were near the end of our trick-or-treating, and at one house, a woman answered the door. She was tall and skinny with shoulder-length hair. Mamă, ok, bun. Și că s-au dus ăștia să facă trick-or-treating, adică să colinde. Și la un moment dat, la o casă, le-a răspuns o femeie care era foarte înaltă și foarte skinny. Și avea și un păr până la shoulder, adică până la umeri. Her house was disgusting. Și că casa era dezgustătoare. Și că puteam să mirosim doar ăsta de țigară. She was quick to tell us that there were no more sweets left. However, she could go try to find something for us. Ok, și ne-a zis că nu mai am dulciuri, însă totuși pot să mă duc să caut pentru voi. Sora mea, n-ai zis că nu mai ai. Lasă-ne să plecăm. After a couple minutes of waiting, she comes back with an old brown paper bag with old-looking candy inside. We kindly deny the bag and tell her we're getting picked up, so we better go. Ok, deci ideea e că după ceva minute de căutat, a venit înapoi cu ceva plasă maro, unde erau niște bomboane care păreau foarte vechi și foarte ciudate și ei au refuzat bomboanele. Le-au refuzat și zis că trebuie să vină să ne ia părinții, așa că o să plecăm. She grabs one of my friends and says, "No, please." But my friend pulls away from her. Și că l-a prins pe unul din prietenii lor, l-a luat așa și a zis, nu, te rog. And then she quickly shuts the door. Ok, după noi am plecat și ea a închis ușa. Bă, fiindcă femeia numai asta vrea să le dea băieți și fete și s-a supărat. We knocked on a few more houses before hearing something going on near the parking lot of the housing complex. Someone exclaimed, "They took my child, they took her, they took her." Oh my god, ok. Și cică băieți și fete după s-au mai dus la câteva case. S-au mai dus la câteva case și la un moment dat, în parcarea complexului de case în care erau, era cineva care țipa, mi-au luat copilul, mi-au luat copilul, mi-au luat copila, mi-au luat fata, vă rog ajutor. It was her, that woman. Era femeia aia. What? Sora mea, nu acum câteva minute căutai bomboane, de ce țip că ți-a furat cineva copilul? Poate era doar o farsă de Halloween, dar totuși ciudat. And that was my friend's parents' car that she was banging on. Ok, și că bătea în ceva mașină, care era mașina părinților unui prieten de-a lui băiatul ăsta. She was throwing herself at the car and hitting it with her fists. Și că bătea mașina. A couple of neighbors came out due to the commotion. Au ieșit mai mulți de-ăștia
vecini să se uite la ce se întâmplă. They seemed to know who she was. Și că ăștia știau cine e. They apologized to us and said it was a big misunderstanding. Și că au venit la noi și și-au cerut scuze dacă cumva suntem speriați pentru că a fost o foarte mare neînțelegere. Care-i treaba? We quickly got into the car and my friend's mom started driving us out. But we don't get far before the woman jumps in front of the car, claiming one of us was her child. Mamă, deci cică băieți și fete, după chestia asta, a venit mama băiatului cu mașina, i-o băgat pe toți în mașină, voiau să plece și aia care bătea în mașină s-a aruncat pe mașină și zicea că unul din mașina ta e copilul meu în mașina ta. What? The neighbors once again pulled her away. It was later that night, however, when things truly began. Oh, băi, asta e zici că asta a fost doar introducerea. Deci se pare că vecinii știau cine e, băi, și fete, fiindcă era o femeie care, Doamne ferește, și-a pierdut copilul și a nebunit, a luat o razna. Dar ci că abia acum încep lucrurile horror. We stayed up late like any teenagers do at sleepovers. Și că ne-am culcat târziu, zice. We watched some scary movies. Ne-am uitat la niște filme de groază. Out of nowhere, the light turned on in the hall. We could see it under the closed door of the bedroom. We assumed it was my friend's parents who were about to come in to tell us to get some sleep. Mamă, băi și fete, ci că ăștia erau în cameră și a văzut că s-a aprins lumina pe hol. Credeau că erau părinții lui prietenul la care stau. However, no one came in. Dar nimeni n-a intrat. I decided to have a peep out the door. A decis să se uite. Era femeia. Băi, și că asta chiar e o poveste horror. Nothing at all. N-a văzut nimic. My friends joined me to see why the lights suddenly turned on. Out of nowhere, my friend says, "It's her." Este ea, zice prietenul meu. And through a large window facing the backyard, we see that woman standing there, looking in. However, this Uite, așa stătea femeia asta și se uita pe geam. Bro, era nebună, i-a urmărit până aici. second she saw us stare at her, she ran away. Și când a observat că am observat-o, a fugit. Disturbed by this, we came back inside the bedroom and locked the door. We were obviously quite shaken up by this. Who is she? What does she want? We sat around for an hour, nervous, on high alert. However, we eventually did somehow manage to fall asleep. Și că într-un final s-au culcat. Bă, dar care era treaba cu femeia asta, băi și fete? Credeți că era nebună? Eu așa cred. That morning, my friend's mom told us the situation at the housing complex shook her up so much that she thought she had seen that woman standing over her bed in the middle of the night. Mamă. Friends and I never even told her we saw that woman at the house that night. Oh my god, băi și fete, deci ăștia, părinții lui băiatul ăla, dormeau în casă. Și mama lor le-a spus dimineața că a fost așa de șocată de ce s-a întâmplat acolo, că poate să jure că când s-a culcat a văzut-o pe femeia aia în patul ei, cum stătea în fața patului în picioare. Și ăștia nu i-au zis gen că, bă, vezi că am văzut-o și noi la geam. Poate chiar era acolo. Which led us to wonder, what if, just maybe what if, that woman actually was inside the house that night? Și ce s-ar fi întâmplat dacă acea femeie chiar ar fi fost înăuntru? Băieți și fete, înăuntru case, băieți și fete, care a fost mai horror? Eu zic a doua. A fost foarte, foarte horror. Și ne vedem la episodul viitor pentru următoarele două povești.